Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom vorbi despre laptopuri și tablete. Iar inspirația vine dintr-un comentariu al unui utilizator care a zis: de ce să-ți iei un laptop în ideea în care ai deja unul acasă sau ai deja un computer și să nu-ți iei o tabletă care este mai mică, mai portabilă și care probabil face același lucru ca un laptop portabil. În fine, întrebarea mi se pare foarte pertinentă, însă naște la rândul ei alte întrebări și despre asta vreau să vorbim astăzi. Vom vorbi despre câteva idei / rațiuni pe care eu le adopt atunci când vreau să achiziționez un dispozitiv și, bineînțeles, îți voi da câteva idei despre ce să urmărești din punct de vedere hardware atunci când vrei să achiziționezi un laptop sau o tabletă. Hai să vorbim despre ceea ce consider important atunci când achiziționezi un dispozitiv, chit că este laptop, tabletă, smartwatch și așa mai departe. Ecranul. El este elementul cu care interacționezi de fiecare dată când vrei să utilizezi dispozitivul. Așadar, informația ar trebui să fie afișată corect, estetic și clar, fără să am iconițe pufoase, fără să am text pufos și așa mai departe. Ar fi de preferat în cazul laptopurilor și a tabletelor să fie ori 720p foarte bun, ori un 1080p decent, cu luminozitate decentă și pentru că vorbim de segmentul mid-range, nu o să am pretenții să aibă 100% sRGB, 100% NTSC și alte chestiuțe de genul acesta. Pur și simplu vreau să am un ecran clar, sharp și cât de cât luminos să pot să-l folosesc inclusiv afară, pentru că de asta vorbim de dispozitive portabile. Al doilea lucru pe care eu îl consider important este fluiditatea operațiunilor de bază. Web browsing cu mai multe taburi deschise, consum multimedia, statul pe e-mail și rețele de socializare și, într-un final, editarea documentelor Office și gestionarea altor tipuri de fișiere. Asta înseamnă că dacă eu pot să fac aceste operațiuni de bază fără ca device-ul să se blocheze sau să stau foarte mult după el să aștept, ei bine, ai putea spune că este un dispozitiv bun. Nu trebuie să fie high-end ca să scrii un document Office, nu trebuie să fie ultra high-end ca să poți să te uiți la un film Full HD și nu trebuie să fie cea mai șmecheră tastatură din lume ca să poți avea o senzație tactilă cât de cât acceptabilă și să-ți duci munca la capăt. Acum că am discutat despre aceste lucruri, hai să mergem mai departe către hardware. Și aș vrea să încep cu laptopurile pentru că sunt ceva mai populare decât tabletele. Când alegem un laptop, se creează niște confuzii. Ce procesor aleg, dar câți RAM aleg, dar câți gigabytes aleg pe partea de stocare și așa mai departe. Consider că minimum necesar pentru a avea o experiență fluidă constă în un procesor i3 sau Ryzen 3, 4 GB RAM și, dacă se poate, un SSD. Indiferent de capacitatea lui, în această zonă de preț, un SSD va face diferența în viteza cu care device-ul se va mișca. Aș sta departe de procesoarele Intel Celeron, Intel Pentium sau seria A de la AMD, pentru că, deși sunt niște procesoare foarte bune pentru zona lor și categoria lor, experiența este destul de înceată. Nu ai cum să faci multitasking atât de fluid pe acele procesoare. Așadar, din punctul meu de vedere, minimum necesar este i3 sau Ryzen 3. Acum, hai să vorbim și despre tablete, unde lucrurile stau puțin diferit. Avem doi mari producători, sau mai bine spus, două mari ecosisteme, iPadOS și Android OS. Hai să vorbim prima oară despre produsele Apple. Da, știu, sunt foarte scumpe, foarte optimizate, însă ei au o ofertă și pentru un iPad entry level, cu hardware ceva mai vechi, poate cu mai puțin RAM decât ți-ai imaginat tu că ai nevoie. În schimb, experiența este foarte fluidă. De ce? Pentru că sistemul de operare este conceput să ruleze optim pe acel hardware. Și dacă ar fi să te uiți în lumea Android, un echivalent ar rula mult mai încet și nu ar fi la fel de bine optimizat. Dacă în continuare îți dorești Android, eu m-aș uita la tablete cu procesor minimum seria 600 de la Snapdragon sau echivalent. Pe partea de RAM,
tot 4 GB, pentru că aplicațiile în ultima vreme tind să consume ceva mai multe resurse. Și pentru a avea această fluiditate în utilizare, combo-ul de Snapdragon seria 600 și 4 GB RAM ar putea să fie minimum necesar pentru a-ți atinge scopul. Și în final, uite că ajungem să încercăm să dăm un răspuns întrebării de la începutul videoclipului. Laptop versus tabletă. Și am văzut acest subiect dezbătut în mai multe videoclipuri, dezbătut de mine și alte persoane și făcând cumva o compilație de informații am ajuns la o concluzie. Tehnologia a avansat foarte mult în ultima vreme și odată cu ea și softul. Așadar, lucrurile de bază pot fi efectuate atât pe tabletă cât și pe laptop, cu condiția să respecte ceea ce am spus la începutul videoclipului referitor de hardware și ecran. Acum, alegerea ar trebui să fie destul de simplă, mai degrabă orientate către domeniul tău de activitate. Dacă ai muncă de birou și trebuie să scrii documente, să răspunzi la mail-uri și așa mai departe, mi se pare mult mai util să ai o tastatură și un touchpad și un ecran mai mare decât un touchscreen și ecranul acesta minimalist. Cu toate acestea, dacă nu vrei să te cari cu un laptop, pentru tablete găsești o grămadă de accesorii, de la pixuri care adaugă această funcționalitate tabletelor ce nu o au din fabrică, la tastaturi cu touchpad, tastaturi Bluetooth, mouse Bluetooth, huse și așa mai departe. În fond și la urma urmei, dacă nu-ți permiți ambele dispozitive deodată, ai putea să te orientezi către oricare, pentru că poți să atingi exact același nivel de productivitate, indiferent de ecran și indiferent de metoda de introducere a datelor. Cam asta ar fi de spus pentru ziua de astăzi. Până data viitoare, nu uitați să vă dați cu părerea despre acest subiect în secțiunea de comentarii de mai jos și lăsați un like dacă v-a plăcut această informație și nu uitați să o împărtășiți și cu un prieten în cazul în care are și el nevoie de așa ceva.